Am revenit și suntem pregătiți pentru un spectacol magic, pentru că următorul nostru invitat ne va cuceri cu un număr uimitor de mentalism. Cristian Pestrițu, bine ai revenit! Bine v-am regăsit! Să știi că astăzi fetele sunt pregătite, sunt curioase. Teo chiar își dorește foarte mult să participe la un număr de magie, un număr de mentalism. Ba chiar o să-l facă. Serios? Da, voi o să faceți astăzi trucurile pentru mine, nu eu. Ah, super. Puteți să vă apropiați dacă vă rog. Uite, sincer, nu-i mult. Vreau să... Chiar și așa. Toate astea sunt diferite? Da, pot să confirm, hai să le vadă și camera. Hai să le vadă, da? Hai să le vadă și camera. E mult de șters tot. Da, bun. Corect. Vreau să-mi spui stop la o carte, okay, fără să te uiți la ea și după aceea să o bagi în buzunar la spate. Asta ne va trebui la sfârșitul trucului. Ok, stop. Poți să te uiți doar tu la ea, nu arăta momentan la cameră, dacă vrei. Ok. Și bag-o undeva la spate să știm că nu... Da? Da. Ce nu știți voi despre un pachet de cărți, el ascunde foarte multe secrete, da? Așa. Adică, sunt 52 de cărți într-un pachet, sunt 52 de săptămâni într-un an. Sunt patru culori, roșu, trefle, rom, negru, sunt patru anotimpuri. Da. Dacă adunați toate cifrele dintr-un pachet de cărți, dau 365 de zile cât sunt într-un an. Serios? Sunt două culori, roșu și negru, noapte și zi și tot așa. Da? Bun. Dar mai ascund și un secret. De exemplu, uite, și de fapt nu doar unul, mai multe. Uite, o să vă dau fiecăruia dintre voi. Uite, ia tu regele de trefle, ia tu regele de rom, te rog. Da, ok. Ia tu regele de negru. Te rog, Cosmina. Iar asta e ce numim noi suicidal king, adică regele care se sinucide. Dacă te uiți, el are mâini și toți au mâinile la vedere. Doar el, hai să se vadă și la cameră. Da. Doar cel de roșu. Așa, așa vedem. Cum să te ieși pe ăla de roșu. Uite acolo, camera în... Da, el are așa, are două mâini aici, dar are două mâini aici, da? Care pare că se sinucide, dar n-are cum să aibă patru mâini, da? Deci cineva l-o moară. Aha, dacă te uiți, okay, da? Da. E singurul cu două mâini, da? Pe asta mă uitam, da? Că... Bun. Și acum, când a fost investigată treaba, lasă asta aici, te rog. Așa. O să-ți dau ție dama de roșu. Ok. O să-ți dau ție dama de tref. Și asta se sinucide? Nu. O să-ți dau ție dama de rom. Și iarăși, asta are două mâini, dar nu se văd mânecile, da? La tine la fel. Tot așa, are și cu floare. Da, și cu floricele. La ea la fel. Da? Și dacă vă uitați, toate privesc la noi, doar asta privește separat. Într-o altă direcție, se simte vinovat. Aha. Și are, dacă te uiți, mâinile la vedere cu niște mâneci. Și dacă luăm popa de roșu... Deci dama de negru cu popa de roșu au același mâneci. A fost iubire toxică. Chiar l-a omorât, da, uite. Vezi? Are aceeași treabă. Dar ce-o fi făcut? Dar nu asta a fost ceea ce a dat-o de gol, ci o carte. Dacă te uiți atent, așa, ea ține în mână o carte, da? Da. 1, 2, 3, 4, 5, 6 de negru. Hai să vadă și la cameră. 1, 2, 3, 4, 5, 6, da? Hai, lasă. Tu ai o singură carte. Dacă tu ai 6 de negru aici, la spate. Deci, dacă zic că unde m-a furnicat pe mine... Așa. 6 de negru cu 6 de negru. Tantana! Și așa am rezolvat acest mister. Mister, da. Cine a omorât regele de inimă roșie? Ești dama de inimă neagră. Nu, că tu ai ochii deschiși. Nu mergi. Trebuie să fii de verde ceva. Da. De verde. Da. De verde. Dar hai să lăsăm asta aici un pic, nu mai trebuie. A mai fost. Au mai rămas. Pe la Melissa. Nu mai trebuie. Ideea e următoarea și e simplă. De regulă când fac trucuri, toată lumea întreabă. E normal, cum ai zis tu când eram în pauză, cum faci, nu știu ce, nu știu cum. Dar haideți să faceți voi un truc. Uite, de exemplu, amestecă tu cărțile, te rog. Vreau să fii sigură că nu sunt în vreo ordine, nu nimic. O să vă spun o scurtă poveste după un eveniment. A venit cineva la mine mai târziu după ce s-a terminat și mi-a spus: "Am auzit că ai făcut magie, poți să-mi faci și mie un truc?" Și am zis: "Da", dar el: "Nu, vreau să mi-l faci cum vreau eu, nu cum le faci tu." Adică eu mă gândesc doar la o carte, da? Și tu să o tai din pachet și să o pui deoparte. Zic, nu sunt încă Houdini, dar putem să încercăm. Am făcut asta, am tăiat la o carte, i-am arătat-o, moment în care el a început să reacționeze. Și a plecat. Așa. Dar nu mi-a spus dacă aia era cartea lui, sau dacă doar a făcut-o pentru să mă facă pe mine să par, da, ok, în fața... Bun, și am rămas cu această întrebare, nu ne-am mai întâlnit de atunci. O să facem același lucru, dar de data asta, stai liniștită, de data asta eu o să mă gândesc la o carte, da? Nu o să vă spun și tu o să te rog să tai unde crezi tu că e cartea la care eu doar mă gândesc. Ok. Da, bun. Hai să, tu ești mulțumită? Le-ai amestecat? Da, mai, am mai amestecat? Sunt, da, bun, perfect. Pune-le aici, te rog, eu chiar nu vreau să le mai ating. Așa. Cosmina, te rog, unde vrei tu să tai un sfert, o carte, cât efectiv nu vreau să te influențez, cât vrei tu? Și apoi ce fac? Lasă-le pe celelalte, bun. O să te rog să iei cartea unde ai tăiat și să o pui aici. Bun.
Și pe astealaltă, astea nu mai contează. Așa. Acum dacă aș face și eu același lucru și tu ai întoarce cartea și zic da, aia e cartea la care m-am gândit. N-ar avea sens. N-ar avea, păi nu trebuie să spui înainte ce exact, cartea exact, ca gândit. Să știi, bun. Păi, da. Dar să recapitulăm. Eu m-am gândit la orice carte, da? N-aveam da. De... Bun. Da. Tu le-ai amestecat, eu nu le-am mai atins de atunci. Tu ai tăiat, nu am avut cum să te influențez câte cărți să tai. Da. Corect? Da. Cartea la care m-am gândit a fost o carte simplă. Nu e cartea mea norocoasă, dar a fost o carte simplă să o găsești ușor. E un as de treflă. Bun. Hai să stabilim să vină și camera puțin mai aproape, așa, să vadă și ei de acasă, că toate astea sunt diferite și nu se repetă sau ceva. Da? Și ce, să căutăm asul de treflă, nu? Dacă îl găsești, așa, dacă a făcut ce trebuie cu mine. Să verificăm înainte. Deci asta nu se repetă și cartea la care te-ai oprit tu este, te rog, poți să o întorci, nu vreau să ating din nou. Tantana. Asta e cel mai frumos truc când îl faceți voi și nu eu. Pentru că atunci știi sigur că n-am avut ce să fac, nu s-a întâmplat absolut nimic. Păi și putem să facem și noi? Păi putem să încercăm? Efectiv, gândește-te, nu ai mai făcut. Da, așa o dată? Vrei să-l repet? Da, uite, hai să facem, să repetăm. Da, uite, de exemplu, pentru că tu ești foarte neîncrezătoare, amestecă-le tu. Să fii sigur că da, te rog, te rog. Amestecă tu cărțile. Să fii sigură că nu e nimic în... Nu crede că poți să intri mintea ei, știi? Bineînțeles. E doar o chestie de cum influențezi oamenii. Sau dacă poți să influențezi. Sau dacă sunt influențabil. Hai să cineva a fost la casino? Nu, n-a fost la casino. Nu, dar mă uit la videouri cu tarot pe YouTube. Deci... Ok. Lumesc, nu mă uit. Pune la aici în centru, te rog. Momentan tu ești magicianul, deci nu mai ai voie să le atingi. Le-ai amestecat așa. Cove, o să mă gândesc la o carte, așa, alta, da, random, okay, cu tot, okay. Sau poate mă gândesc la aceeași. N-ai de unde să știi, da? Te rog, unde vrei tu să faci același lucru și să ridici jumătate sau cât vrei tu din pachet să pui cealaltă? Nu, pune aici. Nu contează, nu contează. Asta e cartea, oricum asta e cartea la care. Pune aici. Așa. Bun, și întrebarea mea, poți să le pui pe alea deasupra. Da? Dacă tăiai o carte mai sus așa. Sau mai jos, e clar că era diferită. Clar. Corect? Da. Bun. Am sărit de la As, care era una dintre e cea mai mare carte, de fapt, din pachet, la ceva numeric. Așa. 5 de inimă neagră. Nu are treabă cu nimeni, nu sunt născut corect, pe 5, e random corect, așa. Dar nici tu nu știai asta. Nu știam, dar nu se știu. Iar tu te-ai oprit... Hai să vedem. Să vadă și camera și cei de acasă. Incredibil. Ați făcut doar ești voi bun, trucul. Ești bun, ce seama. Ești bun. Vezi de portofelul. Da, portofelele, telefoanele, aveți grijă. Asta, n-ai cum, asta întotdeauna e... Da, asta, merge da, da, asta că e n-ai, chiar e o glumă. N-ai cum, care... adică la momentul ăla te gândești, mă, cum a făcut? Cum a făcut Teo? Că tu ai fost aici. I-am renunțat să mai pun întrebări de genul ăsta. Eu am început să cred oamenii pe cuvânt. Știe el ce face și de ce face așa. Păi știe, dar să ne spună și nouă. Și nouă cum? Păi oricum n-are voie să n-are spună, voie, nu? Normal. Bun, ce mai facem? Singurul motiv pentru care nu spun e că n-avem voie sau ceva, e pur și simplu că voi nu v-ați mai bucurat după dacă exact. Ați evident. Iar dacă corect, niciunul din voi nu vrea să se reorienteze în carieră, da, exact, exact. nu cred că are sens să spunem. Mai avem timp de... Mai avem, bun, da. Bun. Hai să facem atunci așa. Uite, o să iau o carte de aici, de fapt, și o să o las... O să fac altceva. O să las și la vedere să am, cum să zic eu, dovadă, să nu credeți că mă răzgândesc sau ceva. O să iau o singură carte. Da. Și o să o bag aici. Ok. E una singură, da? Ține-o și tu, să nu crezi că... Bun. Ascunde. În cărți sunt așa, cărți numerice, cele de la azi la 10, unde azi e 1, că n-avem 1. Și cărți cu față, juvete, damă, popă, da? Ok. Dacă hai să jucăm un joc imaginar, că n-avem voie pe platou cu brichete și chestii. Okay, dacă vrea să ardem câteva din ele, vrei să ardem cele cu față sau cele numerice? E alegerea. Hai să le ardem pe cele numerice. Nu mai sunt. Dintre alea cu fața ai femei, damele, da? Și bărbați, juveții și regii. Vrei să ardem femeile sau bărbații? E o întrebare retorică, dar totuși o voi adresa. Te rog. Aș vrea bărbați. Asta zic? Bun, nu mai sunt. Am înțeles, nu mai sunt. Bun. Ai două culori, roșu și negru la damele rămase. Alege una care vrei tu, repede. Negru. Nu mai sunt nici alea negre. Dintre cele roșii, damele rămase, ai una de inimă și una de romb. Alege, ai voie să alegi doar una, te rog. Roșii. Puteai să salvezi doar o singură carte din tot pachetul, pentru că una e în pachet. Ai eliminat negre, ai eliminat bărbați, ai eliminat dame negre. Deci dama aici... O singură dama ai salvat, damă de roșu din jocul ăsta, ultima pe care ai spus-o, și ți-am pus o singură carte în pachet cu mult înainte să începem jocul. Ți-a păstrat-o. Deci dacă e dama de roșu aici, ce faci? Te-a lucrat. Fac ce am zis mai devreme cu bărbați. Ia. Ta-dam. Au fost alegerile tale. Da, acum, sincer, pentru că am fost așa de trei ori, te simți influențată ceva în modul în care ai ales nu, tu, da? Nu, bun. A fost influențată, da? Auzi, normal că a fost influențată. Normal, cum să nu?
Păi știa că o să alegi astea, că nu vrei să arzi numerele, mă, că chestie. Astea cu fețele, ai o problemă și nu poți să arzi fețe și așa mai departe. Ai gândit să arzi niște fețe, ți se pare un lucru așa? Fie că eu spun acum cum am gândit, da? Cred că e foarte importantă povestea din spatele unui astfel de număr. Este, după care s-a gândit la faptul că ce ai alege între fete și bărbați, nu? O să arzi bărbații, nu? Că ești fată, nu? N-aveai cum să... Dar cred că m-aș și simțit așa, că e... Păi, te-a simțit că ai un curent ăsta feminist, înțelegi? Și atunci, singura, într-adevăr, opțiune care a fost între dama de roșu și dama de rom. Acolo puteai. Mă rog, și... ai ochii deschis, nu știi, puteai să ales roșu și nu știi că a mers pe asta. Poți să faci. Poate o legătură. Chiar e o teorie bună. Ești foarte departe. Cred că ar putea să-ți ia loc. Poți să facă. Da. Pe asta zic, păi, dacă tot ați făcut astăzi doar voi magie. Asta zic. E foarte multă psihologie în spate și de asta ziceam, când primiți, de exemplu, cadou, nu știu dacă primiți voi un cărți sau când le vedeți, toată lumea le tratează ca pe un singur obiect. Auzi, un pachet de cărți. Exact. Da, bun. Dar ele sunt mult mai multe dată. Sunt 52, sunt povești, sunt mult mai multe chestii în spatele unui simplu pachet de cărți, pe care probabil găsești. Și dacă căutați și la voi acasă în pachetele de cărți, e aceeași poveste cu regele sinucigaș și cu dama care ține în mână. Asta vreau să zic. Da, mai te duci acasă și mi se pare foarte tare. Să cauți într-un pachet de cărți de plastic, de care vrei tu, de acum 20 de ani, de 15 ani, de 10 ani, e aceeași poveste în toate. Ce asta tare. Mi se pare mișto, să păstrează. Chiar dacă designul sau apar acum sunt mai moderne, dar e aceeași poveste în toate. Clar, ești prima persoană de la care auzim povestea asta și îți mulțumim. Mersi frumos, mulțumesc frumos pentru invitație. Mă bucur că v-am revăzut.